Doamnelor, domnilor, bună seara! Bun regăsit la o nouă ediție emisiunii Mix Actual. Sunt Onelia Pescaru și ne revedem în această seară în studioul Mix TV cu chirurgul Dan Grigorescu, șeful secției de chirurgie plastică și reconstructivă din cadrul Spitalului Clinic Județean de Urgență Brașov. Bună seara, domnule doctor! Bun revenit! Bună seara, bine v-am regăsit! Ne reîntâlnim pentru a povesti despre unul dintre programele dumneavoastră de suflet și nu numai de suflet, un program în care v-ați implicat în urmă cu mai bine de un an, Brașovul fiind unul dintre cele 9 orașe pilot, înțeleg, pentru implementarea acestui program național de protezare mamară ca urmare a unui tratament oncologic. La vremea când purtam această discuție, în urmă cu un an și ceva, porneați la acest drum, se anunța sinos ca orice construcție în România, dar erați plin de speranțe. În ce stadiu sunteți astăzi? În primul rând vreau să-ți precizez că nu este programul meu. E de suflet, este programul Ministerului Sănătății, evident, și este programul bolnavilor care pot să beneficieze de el. Îl coordonați la Brașov. Este, da, e adevărat, este coordonat la Brașov. Brașov fiind unul dintre cele 9 centre universitare în care acest program este desfășurat. După mai bine de un an de zile de la momentul în care el a fost deschis cel puțin teoretic și la un an de zile de când el funcționează practic, pot spune că avem și împliniri, dar poate și nerealizări. Voi începe cu împlinirile. A fost o perioadă în care un număr, eu zic, pe vremea aceea destul de important de paciente care suferiseră de cancer mamar, care fuseseră operate, care deveniseră într-un fel supraviețuitoare, s-au adresat acestui program tocmai pentru ca să beneficieze de reconstrucție de sân. Nu știu dacă ceea ce se știa pe vremea aceea, dacă ceea ce am diseminat ca informație în acea perioadă de timp a avut un rol mai mult sau mai puțin important. Cert este că a fost o adresabilitate foarte bună. De altfel, din cele 8 paciente care au intrat în acest program, practic, în momentul de față, 3 sunt la finalul lui, către finalul lui, și o să explic deci ce înseamnă s-a aceasta. S-a realizat reconstrucția. Da, bine, reconstrucția având mai multe etape. Așa, celelalte fiind în curs de a ajunge către etapa finală. În ce privește, să zicem, neîmplinirile, vreau să spun că, în mod inexplicabil, și este un fenomen care se pare că se întâmplă în întreaga țară, deși se aștepta ca această adresabilitate să fie foarte mare, pentru că sunt foarte multe cazuri, paciente care, repet, sunt supraviețuitoare după cancer mamar operat, ca urmare și fondurile au fost dimensionate în așa fel încât să cuprindă un număr important de astfel de paciente. Deci, revin spunând că după o perioadă de timp am constatat că adresabilitatea, repet, și aici și în toată țara, este pe banda descendentă. Colegii mei, la rândul lor coordonatori acestui program din țară, au încercat să-și explice de ce se întâmplă acest lucru. Nu avem explicație încă nici științifică și nici sociologică. Nu ne dăm seama de ce. Bănuim ce ar putea să fie. Ce bănuiți? De fapt, nu se cunoaște suficient despre acest program? E o teamă? E teamă de o durere suplimentară? Nu, cred că în momentul de față se resetează conceptul de cancer mamar. Se știe foarte clar că această boală, uneori nemiloasă, are abordări multiple. Este abordarea medicamentoasă, este abordarea chirurgicală, este abordarea radioterapeutică și, evident, în funcție de momentul în care boala este descoperită, unul din aceste 3 elemente este princeps, este primul, apoi urmează al doilea și al treilea, cu combinații multiple, pe care, evident, nu le decide plastician, nu le decide, le decid medicii. Să vă puneți problema reconstrucției, deci exact. O anumită fază a bolii, exact. O anumită deci până în acest moment, deci până acum un an de zile și cred că și până în prezent, al patrulea participant la tratamentul cancerului mamar, pentru că reconstrucția este partea tratamentului de cancer, nu? Nu era luat în discuție de către niciunii din actorii, cele trei tipuri de actori implicați până în acel moment. Exista pe undeva, nu vorbesc despre Brașov, dar cert este că s-a constatat că în alte centre universitare așa se întâmpla, exista un fel de concurență. Cine diagnostichează primul, acela și tratează primul, deși de foarte multe ori era poate nevoie întâi de chirurgie și apoi de oncologie, de tratament oncologic.
alte sau ori, din potrivă, nu mai era nevoie de chirurgie. Poate nu era nevoie, însă era un fel de, hai să zicem, nu hai ducie, că e prea mult spus aici, o dorință de a face bine pacientei pe linia pe care ești pregătit. Da, e o dorință de a face bine, sigur că sunteți medici cu toții, dar până la urmă nu se stă să se cântărească. Eu vreau să fac bine, dar eu sunt chirurg, eu tai numai dacă trebuie să tai, nu? Însuși, conceptul acesta nu este încă foarte bine stabilit, să zicem, nici pe plan național, uneori chiar și pe plan mondial, așa încât aceste, dacă vreți, decalaje de concepție pot să nu fie considerate ca fiind malpraxis sau o greșeală medicală, pentru că în foarte mult, deci în lume în general, încă nu se știe precis care este exact greșeală ecuația. Medicală, dar morală poate, sau, adică dumneavoastră ca și, sigur, dumneavoastră sunteți plastician, nu intrați în această judecată, dar ca și chirurg, că există așa această percepție, chirurgul se repede să taie, imediat nici nu intru pe ușă că vrea să taie. Bine, nu neapărat vrea să taie, el își face meseria în acest, știu și eu, în aceste limite, cum ar veni. Ei, deci, în concluzie, s-a constatat că această, dacă vreți, combinație de concept trebuie să funcționeze. Au cam bulversat pacientul, iată, de fapt, nu? Nu, n-au bulversat pacientul. S-a considerat din nou necesară apariția comisiilor oncologice, care au funcționat până acum vreo câțiva, nu știu, câți... 2006. Cam așa, exact. Ele au început să funcționeze și atunci pacienta, când este diagnosticată cu cancer mamar, apare în fața acestei comisii, unde medicii din cele trei zone pot să judece corect ce se întâmplă. Pentru că sunt toți acolo și cântăresc probabil că într-o discuție profesională. Exact. Probabil că asta a condus la faptul că multe dintre paciente au uitat atât pe programul de radioterapie sau de o terapie medicamentoasă oncologică și mai puțin pe cel chirurgical, ceea ce evident a scăzut cel puțin pentru o perioadă de timp, deci iată, un an de zile, numărul de paciente operate. Deci, momentul operației fiind de fapt ulterior pregătirii corecte a pacientei pentru în cadrul acestui tratament. Asta putea să fie, să zicem, o explicație. O altă explicație probabil că provine din faptul că încă multă lume, deci în momentul de față în entități private se face reconstrucția de sân, dar pe bani. Și nu pe puțin, pe foarte mulți bani. Și atunci probabil că pacientele se gândesc că... chestiune de lux, nu mi-o permit... Nu, se gândesc că poate în acest program, în spitalul public, este nevoie de sume... asemănătoare sau măcar... asemănătoare, ceea ce nu este adevărat, pentru că acest program, sau în acest program, Ministerul Sănătății asigură implantul, care costă destul de mult, deci către 1000 de euro, asigură tratamentul gratuit al pacientei prin internare și chiar și tratamentul prin internare repetate. Deci, practic, mai trebuie plătit ceva? Nu, pacienta nu, e intră în acest program. Programul este gratuit. Există o altă explicație care are legătură cu ce spun acum, respectiv faptul că după ce se montează acel implant, urmează, știu și eu, expandarea sânului, care ajunge cam la aceeași mărime cu celălalt, însă niciodată chiar la fel, urmează câteva, vreo două sau trei etape în care se face simetrizarea, deci se intervine pe celălalt sân, se face mamelonul, se face areola în interări diferite. Ei, în momentul de față, programul acesta nu cuprinde aceste deci etape. Deci merge până la o anumită etapă, merge după aici, care se pentru continuă. Pentru că cei care l-au gândit, altfel, din păcate, nu s-au gândit că cei de la Casa de Asigurări vor merge pe litera legii și vor spune, vă dăm implantul, la revedere. Funcționarii. Într-o ultimă instanță. Eu cred că asta e o problemă a Casei de Asigurări. Ei, vreau să vă spun, chiar dacă este aparent un autodenunț, e o glumă, evident, că eu am continuat să fac celelalte etape, deci etapa a doua, a treia, pacientelor care se pretau la acest lucru, așa astfel încât ele sunt deja către final, fără să fi contribuit cu nimic. Deci adică v-ați asumat munca, manopera chirurgului. Munca și internarea respectivă, care din fericire nu este foarte lungă, o zi, două, fără niciun fel de probleme. Ei, iată deci că aceste lucruri, dacă sunt, să zicem, cunoscute, sau dacă anumiți medici spun, bine, să fac primul timp, dar la al doilea plătești, evident că pacienta se poate gândi, stop, și de ce să plătesc? Speria. Adică mă duc pe jumătate de reconstrucție și apoi stau să mă uit cu o chestie care nu e finalizată.
Ei, probabil că la Brașov pacientele despre care vorbeam și care sunt aproape de final pot să fie martore reale ale faptului că am găsit această soluție de a le, de a le interna și de a le face ceea ce e de făcut. Atenție, nu este chirurgie estetică așa cum CASA consideră doar din niște, din niște indicatori. Pentru că indicatorul respectiv de reconstrucție de mamelon este estetică 100%. Da. Oricum se consideră că este chirurgie estetică să faci mamelon fals unei paciente care n-a avut un sân pe care l-a reconstruit. Este foarte clar. Deci lucrurile sunt foarte simple. Deci, la acest nivel, la ce se face acum, nu vorbim de chirurgie estetică, vorbim doar de ultimul nivel de vindecare a unui tratament oncologic, da? E vorba de acea vindecare psihologică până la urmă, pentru că de fapt aici simtim, prin munca dumneavoastră a chirurgului plastician, prin această refacere a sânului mutilat, pentru că absent, e termenul, sau chiar absent deseori se produc niște răsturnări psihologice foarte știți importante. Știți ce este foarte interesant? Practic, prima națiune care a demarat acest program național a fost reprezentată de Statele Unite. Să știți că în Statele Unite nu chirurgii, nu plasticienii, nu alții au forțat acest lucru, ci psihologii. Deci s-a demonstrat că efectul psihologic al pierderii, respectiv al recăpătării, recâștigării sânului, sunt atât de importante, încât a fost necesar să se, și s-a considerat că această reconstrucție este necesară. Păi gândiți-vă, dacă eu îmi pierd un dege și reconstruiesc, dacă îi fac unghie chirurgie estetică, evident că aspectul estetic se îmbunătățește, dar un sân este egal cu, ce să zic, o ureche, cu o mână, cu un deget, cu un picior, este vorba de estetica corporală unitară a unui individ. Bun, și dacă vorbim de femeie, vorbim de expresia feminității, deci efectele psihologice sunt cu atât mai devastatoare în cazul în care se produce această intervenție chirurgicală. Sunt absolut de acord. Femeia este suferă o pierdere multiplă din mai multe puncte de vedere. Vorbim de sănătate, sigur, în primul rând, că este teama aceea de viață. Deci, într-o primă fază, e vorba doar de supraviețuire, dar mai apoi vine aceste pierderi a feminității, a încrederii în sine, uneori a partenerului de viață, care bine, se sperie, vedeți, și dispare din păcate, din păcate noi am constatat și probabil că fiind de specialitate aveți mai multe explicații decât noi, că de foarte multe ori pierderea partenerului de viață este doar o circumstanță, pentru că acei care pleacă abia așteptau să plece de dinainte și au găsit motivul. Da. Deci femeile care se gândesc că reconstruindu-și sânul își păstrează partenerul care oricum e pe picior de plecare, nu reprezintă neapărat, știu și eu, o idee foarte bună. Dar nu trebuie să ne oprim aici. Vreau să, înainte de a continua, vreau să spun că aș vrea să se știe, și iată, o spun și despre munca mea, deci din cele 7 paciente care au fost incluse în acest program, la una dintre ele, după un parcurs de aproape 4-5 luni de zile, de la momentul prim, am ajuns de unde am pornit. Adică pacientele care au în antecedente radioterapie făcută anterior acestor reconstrucții pot să nu pot să ducă la bun sfârșit acceptarea implantului și automat operațiile respective nu sunt finalizate în sensul dorit. Dar să nu uităm că medicina niciodată n-a fost de 100%. Deci dacă ai, nimic, în niciun dacă domeniu, ai 80% rezultate favorabile, evident că atunci metoda este bună și nu că o spun eu. Gândiți-vă, este același medic, același implant, aceeași, știu și eu, patologie, același spital, aceeași sală de operație. E clar că atunci lucrurile există boli, ci bolnavi. Deci același principiu intră și aici. Exact. E vorba de materialul clientului, spus între ghilimele și în glumă. Cu ce ne ajută și natura și exact. Bunul Dumnezeu. Chiar dacă, de pildă, doamna la care s-a întâmplat această, să zicem, reîntoarcere la forma inițială, era printre cele care își doreau, cred că psihologii, cel mai mult. Adică își dorea cu disperare să se rezolve problema. În sensul acesta, uite că ea a fost printre, de fapt este singurul caz până acum, la care finalitatea, evident, nu a fost cea dorită. Da. Deci a fost și bine, a fost și rău, v-ați fi dorit mai mult, să sperăm că va fi mai mult mai departe. În ce stadiu este acum programul? În ce măsură există fonduri? Programul este într-un stadiu paradoxal.
Deci avem și nu numai noi, repet, pe plan național. Avem alocate fonduri pentru a cumpăra aceste implante, da? Dar nu avem ce face cu ele și suntem obligați la sfârșit de an, deci iată, suntem în trimestrul al patrulea, să dăm aceste fonduri înapoi, pentru că ar fi stupid să cumpărăm implante mamare în așteptare pentru 40 de paciente, cât să zicem, ar acoperi fondurile, iar eu să nu am pe lista de așteptare niciuna. Pentru că ar fi o cheltuire incorrectă a banului public. Evident că acești bani nu se pierd, ei se duc mai departe în casa de asigurări, care se raportează spre alte domenii. Duce, da, se pot către hepatita C, către toate programele care sunt ale Ministerului, deci banii nu se pierd. Dar situația e paradoxală la miile de cazuri de cancer. Exact. Cel puțin în zonă sunt sute de cazuri de cancer. În fiecare an se înregistrează. Am încercat să-i facem și pe colegii chirurgi să înțeleagă, și aici este mai greu, repet, asta înseamnă resetare, că în momentul în care acum, în prezent, o pacientă este, să zicem, candidată la intervenția chirurgicală, încă înainte de a se face această intervenție, ar trebui o discuție și cu plasticianul, nu pentru că el ar trebui să participe la operație, nici pomenală, nici nu e locul lui acolo. Și ca să poată să pună la punct o abordare a intervenției și a inciziilor făcute în așa fel încât să nu ne încurce pe noi în partea a doua. Deci în ulterior, da? Să sunteți pentru etapa Deci nu ne de după vindecare, de fapt. Probabil că viața asta atât de agitată, fuga asta permanentă, lipsa de timp, toate îndatoririle pe care le avem în spital, încă împiedică pe o parte dintre chirurgi să ia în discuție, bine, eu îi fac ce trebuie, dar mai departe ce se întâmplă? Și atunci poate că prezența mea acum în emisiunea dumneavoastră o să-i facă pe o parte, măcar pe o parte dintre ei, eu aș vrea să-i facă pe toți, să înțeleagă că în momentul în care ai o pacientă cu cancer de sân, fără să știi că va fi sau nu supraviețuitoare, să poți să-i creezi condițiile ca să poată intra în program și peste 2 ani sau peste 3 ani de zile. Pentru că, iată, o a treia și o ultimă problemă este că sunt situații în care pacienta este atât de chirurgicalizată încât tratamentul acesta cu implante nu mai este posibil, pentru că nu mai e nimic acolo. Deci mușchi este lipsește, tegument, adică pielea este foarte puțină. Și în această situație nu se mai poate realiza protezarea? Nu doar cu implante, sunt operații mult mai complexe, mult mai elaborate, în care pacienta pierde mai mult. Trebuie să iei mușchiul de la spate și îl pierde mușchiul de la spate ca să aibă un fel de sân. Foarte complexe și foarte dureros, trebuie să iei mușchiul de la burtă și atunci rămâne cu eventrații. Deci pe undeva, cum să zic, ajungi pentru a avea un aspect relativ asemănător a celor doi sâni, femeia respectivă să-și piardă alte funcții. Ori, din punctul meu de vedere, nu merită. E ceea ce se numește. Este ceea ce eu nu am recomandat niciodată. Adică poți face o operație eroică de 8 ore, de 10 ore, să faci ceva minunat. Dar restul au făcut parte din preistoria reconstrucției de sân, iar acum, cred că trebuie să găsești un balans foarte corect, ce aduci bun și cu ce... Deci balanța aceea costuri-beneficii. Ce modifici? Pentru că în momentul în care aduci o nouă cicatrice, un nou defect, un nou deficit pacientei respective, ea simte că ceva nu e în regulă într-o parte și ce contează că are un sân nou, să zicem, da? Ei, lucrurile când o complexează fesele, dumneavoastră știți ca și chirurg plastician, am spus deseori că sunteți categoria care se joacă poate cel mai mult de a Dumnezeu într-un fel, știți ce înseamnă aceste complexe de inferioritate și că uneori chirurgul plastician rămâne neputincios pentru că eu nu voi fi niciodată mulțumită de ce faceți dumneavoastră, oricât de mare ar fi sânii, oricât de frumos ar fi nasul, acea dismorfofobie, nu mă plac și nu mă plac. E adevărat. Însă, pentru femeia care a suferit, repet, eu mereu îi spun, pentru supraviețuitoarea fără un sân, important este să scape de acele proteze externe pe care le îndeasă în sutien sau în bustieră, așa, și care la diverse mișcări pot să, știu și eu, să-și piardă locul și să le facă de rușine, și să meargă către o variantă în care, chiar dacă celălalt sân nu este chiar perfect, da, este ceva, da. Este, și iarăși folosesc, tocmai ca să nu uit, folosesc prilejul că sunt aici, o mică, o ultimă, să zicem, problemă pe care am întâlnit-o este că nu găsim în momentul de față în Brașov pe cineva, cum să zic eu, cu un pic de dorință de afirmare sau de curaj dintre acei tattoo makers, da? Avem nevoie de tatuaj pentru areolă.
care este o chestie foarte simplă. Și cum nu-i găsiți? Nu s-a găsit încă nimeni care să dorească. Deci, iată, facem un apel. Fac un apel prin această emisiune, în cadrul acestei emisiuni, pentru cineva care dorește să contribuie la reconstrucția de sân în faza ei finală. Și atunci toată lumea cred că va fi fericită. Aveți nevoie în această echipă. Recapitulând, în acest moment totuși, doritoarele, cele care se califică pentru această protezare, ce au de făcut? Unde merg? Deci sunt în primul rând două categorii, cele care au încheiat un tratament oncologic, nu au în sân, au acele proteze externe, sunt în diferite stadii de tratament sau cele care sunt abia acum diagnosticate, deci pentru că abordările sunt diferite. Sunt două categorii. Fie în funcție de tipul de cancer de sân, această refacere a sânului, această reconstrucție se poate face într-o singură operație, în operația în care se scoate sânul, se și face reconstrucția. Se face și reconstrucția. Și atunci, evident, că aceste candidate trebuie să intre în comisia oncologică pentru a se vedea dacă, într-adevăr, ele sunt bune candidate pentru acest lucru. Astea sunt foarte puține. E vorba de stările precanceroase, cele în care cu siguranță avem biopsii în care să ne spună că aceste procese tumorale sunt chiar la început și atunci evident se califică. Tumori incipiente, sunt foarte rare. Bine delimitate. Sunt foarte rare. Sunt foarte rare. Fără discuție. Iar cele care sunt deja în curs de a fi tratate prin radio, chimio, terapie, chirurgie, se califică, evident, numai în momentul în care, de pildă, sunt supraviețuitoare, trebuie să treacă un oarecare interval de timp, măcar un an de zile, și dacă doresc, se adresează unei comisii oncologice care le evaluează. Deci oncologul spune, e ok să mergi la protezare. Oncologul este cel care dă ok-ul pentru protezare, după care vine către noi și noi vedem ce putem face, dacă putem face. Și dacă puteți face. Unde vin, domnule doctor? Comisia oncologică de la Brașov. Comisia oncologică? Se întrunește săptămânal. Am anunțat acest lucru și la Colegiul Medicilor, tocmai ca să disemineze informația pentru toți medicii de familie, pentru toți medicii chirurgi, deci pentru toată lumea. Deci de acolo trebuie făcute recomandările, trimiterile către dumneavoastră. Exact. Și eu particip în această comisie și eu sunt acolo, însă oncologul este cel care cere investigație și tot ceea ce este necesar, evaluează cazul și se spune acest caz poate intra în reconstrucție. Mai departe nu știm ce avem de făcut. Deci lucrurile sunt codificate. Deci avizul oncologului, după care drumul la dumneavoastră, ce te face eligibil, ce te poate da deoparte? Vârsta contează? Nu, prea puțin. Vârsta prea puțin? Prea puțin. Aveți preferință? Adică au prioritate cele tinere, cele mai în vârstă? Am paciente de la 40 la 60 de ani fără niciun fel de problemă. Deci, realmente, vârsta nu contează. Contează situația locală. Vă dau un exemplu. Să presupunem că cineva are un sân restant foarte mare. După aceea sunt femei care au sâni bogați, da? Evident că n-ai cum să-i faci un astfel de sân prin programul acesta de reconstrucție. Și atunci, evident că celălalt, al doilea sân, intră într-un program de micșorare. Deci de simetrizare, cum am spus mai înainte. Dacă pacienta nu-și dorește să se supună și acestui program, evident că ea nu mai devine eligibilă prin propria voință. Dar eu zic că înainte de a-și exprima această voință în necunoștință de cauză, poate ar fi foarte bine să o facă după ce sunt necunoștință de cauză, că nu le obligă nimeni, nu le prinde nimeni acolo și le duce în sala de operație. Simetrizarea, deci o faci mai departe pe buget propriu? Nu. Deci acest lucru lipsește din elementele casei de asigurări. Acest lucru eu l-am făcut până acum, cum să zic eu, foarte corect, dar fentând un pic, eludând deci autodenunțarea de care asta spuneați. Asta e autodenunțul, da. Alte restricții, starea de sănătate generală. Astea oncologul le stabilește. Deci tot oncologul vine și spune, reziști la o anestezie generală, nu la o reconstrucție. Aici nu mai are treaba oncologul. Evident că pacienta respectivă se pune problema dacă ea rezistă, dar evident că dacă ea a fost deja operată, a rezistat deja la anestezie și s-a îmbolnăvit între timp de alte boli grave, atunci evident că nu se schimbă nimic. Am înțeles. Deci, până la urmă, în acest moment, pentru ce sunteți pregătit? Cum vedeți situația? Pentru că spuneați, dacă nu este și o anumită informare și din partea colegilor chirurgi, o anumită implicare de a disemina corect informația, de a spune pacientei parcursul, ce se întâmplă? Moare acest program național? Pentru că după atâta vreme au venit niște bani, bani care sunt necesari pentru că se diagnostichează în România, știu, cam 6.000 de cazuri pe an, nu? De cancer de sân. E o cifră impresionantă. Nu toate ajung
de supraviețuirea este, da, știu și eu, la un an, doi ani este destul de mică, dar oricum din 6.000 rămân câteva sute, deci nu este, nu e o glumă. Cam o treime, știu că sunt sigur supraviețuitoare, nu? Cam asta e, bine, depinde de stadiul depinde, în care se face această diagnosticare, deci totuși adresabilitatea ar fi foarte mare, teoretic. Ar trebui să fie, repet, atât timp cât fondurile există, atât timp cât... paradoxal, banii sunt. Da, locul există, atât timp cât lucrurile pot să evolueze foarte bine, e bine de știut că pacientele se pot adresa acestui, să zicem, subprogram de reconstrucție mamară, fără să aibă niciun fel de obligație, nici măcar de a se opera după ce i s-a făcut indicația de operație. Pot să plece liniștite pe ușă, ne salutăm și la revedere. Nu, dar se operează cu forța, nu? Evident, iar eu sunt mulțumit că am informat pacienta respectivă care au fost, sau despre lucrurile care au fost, care ar putea fi utile și evident că un refuz nu este un refuz care se referă la persoana mea. Este un refuz care se referă la situație. Cu siguranță. Dacă de acum vor veni câteva sute la dumneavoastră, așa, ce faceți cu ele? Nu facem nimic. Faceți o listă de așteptare. Deci chiar dacă prin absurd, vor veni acum 100 dintr-o dată, iar noi vom fi cedat deja fondurile de pe trimestrul al patrulea, lista de așteptare care se constituie va fi onorată începând cu ianuarie, ceea ce nu înseamnă mai nimic. 2-3 luni de zile de așteptare după an de zile chiar nu mai contează. Deci nu este, deci să dea Dumnezeu să prindă curaj și să îndrăznească să vină, deci să ceară această trimitere către Comisia de Oncologie de la Brașov. Pe de altă parte, s-a mai schimbat percepția, ce spuneți, ca și membru al mișcării acesteia de rezistență acolo pe baricade, vis-a-vis de Brașov, pentru că mai erau rezerve. Este Brașovul performant? Este recomandat pentru așa ceva? Se pot face la Brașov intervenții complexe? Sau mă duc chiar la Mureș, la Cluj, la București, la Viena? Deci, mi este foarte greu să fac niște judecăți de valoare privind alte specialități, pentru că chiar nu știu. Însă, în ce privește chirurgia plastică, să știți că Brașovul este un centru recunoscut pe plan național pentru ceea ce face. Evident că noi nu putem face totul la un nivel super înalt, dar facem foarte multe lucruri la nivel înalt. Și atunci, de foarte multe ori, când am avut chiar o situație în care un pacient cu o anumită problemă s-a adresat unui coleg de-a meu de la Timișoara și care mi-a spus, măi, nu uita ăsta așa, da, doctoratul în așa ceva, cum să vii la mine, rămâi acolo că este cel mai... E păcat de Dumnezeu. Exact. Deci avem zone de excelență aici la Brașov. Una dintre zone de excelență este că pregătim deja rezidenți, este centrul de pregătire rezidențiată. Avem 6 rezidenți care abia așteaptă să iasă, să eclozeze pe piața asta a muncii. Eu fac toate eforturile și colegii mei să-i pregătim foarte bine, pentru că și dacă n-ar rămâne toți la Brașov, dar, cum să zic eu, sunt puii noștri, acolo unde se vor duce, o să fie întrebați, mă, tu de la cine ai învățat? De la Grigorescu, de la Brașov, de la nu știu de unde, sau știu ce, deci, de școala brașoveană. Eu cred că deja începe să existe o școală brașoveană. Iar această școală brașoveană nu poate să fie scoasă din contextul Facultății de Medicină din Brașov. Pentru că Facultatea de Medicină are în momentul de față profesioniști, o parte dintre ei care acum încep să conducă doctorate, o parte care au o serie de mulți rezidenți și ceea ce este foarte important este că imensa majoritatea rezidenților sunt absolvenții noștri. Deci absolvenții noștri se duc să fie evaluați național, sunt evaluați național și au rezidențiatul și vin înapoi la noi. Oare dacă școala brașoveană de medicină nu ar fi de calitate? Și cum să nu fie de calitate atunci când din 100 de intrați în anul întâi absolvă 60, da? Deci restul s-au pierdut pe parcurs, i-am triat, da? Deci dacă ei se întorc aici, cum să putem spune că școala medicală, și acum duc mai mult decât atât, în global, medicala brașoveană nu este performantă? Școlii medicale brașoveane lipsește ceva totuși. Ce ne lipsește, domnule doctor? O bună imagine. Nu povestiți destul despre ce faceți. Nu, poate și asta, dar asta e prea puțin important. Asta este să-ți faci imagine și asta, să zicem, e o știință. Iată cât contează imaginea. Bun. Nu, ne lipsește altceva. Gândiți-vă că noi suntem niște roiuri de albine, da, cu matcă, cu tot ce trebuie, deci partea de facultate, cu albine mai în vârstă, mai tinere și așa, dar care nu avem un stup corespunzător. Deci vreau să rețineți că Brașovului lipsește un spital.
Deci dacă spitalul acesta al Brașovului, nici mai zic că e județean, că e municipal, că e cum e. Oricum, asta este, și universitar. Asta este un proiect, deci este un proiect al meu. Eu încă în momentul de față, și pentru cine din Brașov știe ce vorbesc, când mă uit din spital la blocul ăla cu 12 etaje crescut lângă spital într-un an și jumătate. Da. Și când mă gândesc că a fost un proiect ca să se ridice acolo spitalul și spun mereu ăla este spitalul nou și uite că nu este că spitalul pe care îl visați pe care... când erați conducătorul. Da, exact. Deci, dacă am avea un spital nou care să se construiască de la zero, așa cum trebuie, cu tot fel, deci cu instrumentarul, cu echipamentele, cu tot ceea ce este nevoie și la nivel de 2000, cât suntem noi acum, vă asigur că noi brașovenii, adică medicii brașoveni, am fi asaltați de multitudinea de medici care ar veni din altă parte. Medicul vine acolo unde sunt condiții foarte bune, tehnice, ca să-și arate știința. Ori în momentul de față noi nu putem să ne arătăm știința, noi nu ne arătăm decât dedicația pe de-o parte, știința cât se poate și facem minuni pentru raportat la ceea ce avem ca să muncim. Da. Într-o casă care nu arată tocmai regulă. Nu, nu contează cum arată, contează cu ce este dotată. Și atunci vreau să vă spun ceva, nu Grigorescu, nu chirurgia plastică, toți interniștii, toți chirurgii, toți oamenii din spitalul județean, oftalmologii, oreliștii și așa mai departe, sunt de mare calitate, dar din păcate sunt privați de posibilitatea de a-și arăta potențialul efect, deci de profesionalism pe care îl au, pentru că nu au condițiile necesare. Iar plecarea de la Brașov, să știți că este determinată în primul rând tot de imagine, de cum arată spitalul, cum arată un salon. Ce să-i faci unui salon de la Mârzescu să arate internațional? N-ai ce să faci, trebuie să pui o bombă acolo, da? Dar înainte de a pune bomba, trebuie să construiești ceva în plus. Să ai alternativa. Așa că din punctul ăsta de vedere, eu cred că unul din proiectele de, cum să zic eu, principale, strategice ale Brașovului este să facă ce-o face cei care reprezintă și să construiască aici un spital nou. Am constatat de curând că se discută de 3 spitale regionale, care sunt deja bugetate. De ce să facem spitale regionale? De ce să le facem regionale în zonele unde deja sunt spitale mari, universitare, mai facem încă unul ca să se umple cu oamenii de acolo? Pentru să rămână acelea goale. S-au bătut alții mai bine, domnule doctor, și foarte bine s-au dat aceste bătălii. S-au dat politic, s-au dat deci, pe influență. Unul din cele 3 spitale ar trebui adus la Brașov, pentru că Brașov este singurul oraș de talia asta, culturală, economică, politică sau cum vrei să-i spunem, da? Turistică, dar de importanță națională. Și, care... și resursa umană. Da, exact. Care nu are un astfel de spital. Ori spitalul ăsta este absolut necesar. Este foarte simplu. Aici eu cred că ar trebui să pornim, nu știu, cred că toți brașovenii în marș până la Câmpina și apoi până la București să ne cerem un spital. E spitalul care ne trebuie nouă brașovenilor. Așa este. Să nu uităm că aici la Brașov, însă în spitalul acesta, cu ani în urmă, când făceam prima emisiune, nu mai știu în ce an era, Dan Grigorescu punea o mână la loc. O mână care venise într-o pungă de gheață. Înainte de 2000. 1997, cam 97. Așa. Da, cam așa. Iată că s-au deschis drumuri, s-au făcut operații spectaculoase și au mai tot... fost mai impuse, au mai fost oameni cu siguranță. Care din disperație au devenit fericiți, dar, repet, nu este important ce face doctorul Grigorescu sau doctorul Popescu, contează ce se face din partea conducătorilor noștri pentru cetățenii Brașovului. Ori asta este un proiect mai de suflet decât ăsta, nu poate să existe. Adevărat. El izvorăște dintr-o necesitate reală. Revenind la emisiunea noastră ca și concluzie, există un program național de protezare gratuită de ceasânului, de reconstrucție mamară pentru pacientele care au trecut printr-un tratament oncologic. Este etapa finală a acestui tratament. Trebuie însă ca pacientele să știe că există programul, să știe că există această comisie oncologică, să găsească drumul către ea, măcar pentru totul, informare. Și că totul se derulează în spitalul județean. Nu trebuie să facă mai multe și drumuri. Și că totul e la județeanul din Brașov, coordonator Dan Grigorescu, totuși, nu? Care nu se lasă. Da, ar fi păcat. Ar fi păcat. Ar fi păcat. Nu este miza mea, este miza unui program național, de aceea mă și bat pentru el. Deci conduceți în continuare mișcarea de rezistență. Mulțumesc pentru prezența în această emisiune. Așteptăm vești bune pe mai departe și să dea Dumnezeu ca vestea bună să vină de acolo de unde avem cea mai mare nevoie, să vină spitalul, să vină de la viitorii conducători, probabil că, nu știu. Chirurgul Dan Grigorescu, șeful secției de chirurgie plastică și reconstructivă din cadrul Spitalului Clinic Județean de Urgență Brașov, cadru didactic la Facultatea de Medicină din Brașov, a fost invitatul meu în această seară la Mix TV, la Mix Actual. O seară excelentă tuturor și multă, multă sănătate!